Eu că suntem la Valic acasă și interesant că eu pe Valic îl știam ca mare fan Tupac, fără să se pregătească sau ceva, intru și chiar Tupac și cântă la dânsul. De când nu se minte pe Tupac era cu bandana. E că așa pe Valic îl se minte la Leova când am venit cu concertul. Tot așa era cu bandana. Cum cântai tu Valic atunci? 1 pentru bani, 2 pentru show. Nu mai țin minte. Aveai așa un muzon. Adică aveai și Bigi Mafia așa muzon, dar aveai și tu. Примерный. La Black Star. Da, eu acum în ultima vreme chiar într-adevăr foarte mult m-am luat, m-am băgat la Black Star. Chiar și chiloții toți pe mine la Black Star. Ei, chiloții nu ne arăta, dar ladă. Am înțeles. Confort. Iar tu. E de dacă e fix așa. Înseamnă să-mi faci cadou? Abonez o chepă originală de la Black Star. Valic vrea să-mi fac cadou, nu că? Arată. Și asta e la Black Star, serios, Nu, te adevăr, Black Star, rusian. Yeee, spasiba, bro. Mersi, bro. Frate, Valic îmi faci cadou. o chepă originală de la Black Star, dar o aranjez pe urmă, cum fain. Flagul Rusiei, Black Star, yo. Acum și să o așez după mărimea mea, pentru că nu pun așa. Da. Spasiba. Băi, tu știi că mai ținem lumea minte de cartel? Care mai ține minte cu voi ăia de amontat? Tu într-adevăr știi că într-adevăr sunt oameni care într-adevăr țin minte. Cum nu sunt ei, acum? Stai că acum să ne Stai că acum spun. Pentru fratele meu Roma care a închis și până acum mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ferit de acel drum. Prima mea vezi că am... Ai văzut? Ia că este La versul lui. Care stă și până acum, da? Pentru fratele meu Roma care stă și până acum, mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ferit de acel drum. Țin minte ceva. Da? Valea Crucii, eu. Da, într-adevăr, piesa asta a fost înscrisă la Casa de Cultură, la Gorgos, care mi-a stat eu. Și atunci era un eveniment pentru mine. De câte ori fac piesă, tot mă înjur că bă, e greșit acolo, e greșit acolo, e greșit acolo. Tu album ai avut, Vale? Nu, n-am. Dar tu ai avut piesă cam pentru un album, nu vreo... Nu, am piesă. Puteai să-l scoți. Și atunci Music Master-ul ca te promovau ghinișoră, ți-mi minte. Adică... Mai mult cu casa asta... Cum te promovau? Te puneau pe compilații, niște concerte te luau. Prima compilație când a fost... Când ne-am găsit de prima mea dragoste, trecând așa, știm, trecând prin alături și zic, băi, fata asta, zic, gata, ei. Și am fost nevoit să mint că cânt hip-hop, rap, știi? Și ca să cuceresc mai departe, trebuia într-adevăr să mă duc la studio să înregistrez ceva. Și am înregistrat Libertate, primul cânt, care a avut tare mare succes. Ai făcut cântarea asta pentru o padrugă? Serios? Așa te-ai apucat de rap? Frate, dar... Că îi zic pricol. Auzi? Băi, frate, dar eu știi să... Nu se mai comod așa dacă o pui așa, nu? Eu știu, dar nu, nu-mi place de mână. Dacă eu pot să-l mânuiesc cum vreau, știi? Știi care e pricolul? Care e o padrugă și pe urmă te-o lepădat din cauza că am aflat că ești rapper, nu? Nu. Cui n-a fi trebuie să rapper, mai ales timpurile cele rapper erau un fel de fignea. Acum unii se mai îmbogățesc, dar atunci... Așa e că eu, așa de tare... Trebuie să te faci businessman, Valic, mai gândi, să o cucerești. Asta e prima mea dragoste care eu am simțit fiori în mine. Când am văzut-o, când am văzut idealul meu, zic, asta e, țițele este. Țițele. Băi, am crezut cu iubeie, cu suflet, el țițele. Care iubeală, frate, că eu numai în țițele ei mă uitam. Care iubeală? Și țiță nu mai sunt, te apuci câteodată rău pentru două țiță. Când merg spre magazin, o ved în pantaloni albi, cu coleg, nu, și discutau. Și când am văzut-o, zic, asta e. Și el nu a apreciat răpul tău, să și-o zic când l-a auzit. Nu că nu a apreciat, eu pur și simplu m-am... Și când mă întorc înapoi, zic, dă să facem cumva cunoștință. Înțelegi? Cum o chema? Poate să te vadă, cum o chema? Dar noi discutăm până acum. Au trecut ani. E secret, dar nu spune cum o cheamă. Are copii de-am trăzut. Are cu alt bărbat, da. Faza nu e în asta. Faza e între așa că eu nu eram interesant ei deloc. Înțelegi? Dar eu nebuneam după dânsa. Și eu trebuia să fiu nevoit. Eu 3 ani am cucerit-o. 3 ani.
Cât ai făcut rap, atât ai cucerit-o, da? 7 ani am fost cu dânsa împreună. 7 ani am fost cu dânsa împreună. Când am nimerit prima piesă pe Extra Top, Moldova, Libertate. Am nimerit cu Zdob și Zdup, cu Tăța Estian, înțelegi? Că pentru mine era nifiga de în compilații, Can Music, ții minte? Și așa, s-a pornit, băi, fain, primește, de ce să nu continuu? E că Valic ne arată acum niște piese de lui noi, care nu sunt lansate. Și să le aud eu primul, nu știu cât le mai auzit. Nu, le-a fost, adică cum? Nu au fost lansate oficial, dar... Dar nu sunt pe internet, da? Nu se găsesc? Sunt. Sunt deja pe internet? Dar ai ceva nou care eu să ascult exclusiv? Păi după asta. După asta, da? Ok. Și ce de stuc s-au fost înregistrate unde? Piesele au fost înregistrate la Sweet Music Pro, studioul unde se înregistrează L1, Timothy, Cristina C. Dar până asta nu la Black Star -i. Nu, Black Star asta nu e studioul. Black Star asta e companie, adică cum este studioul, de exemplu, Sweet Music Pro. Și scumplă de așa? Băi, frate, e scump. Cam cât ai dat pentru înregistrare? Hai să spunem, pentru tot lucrul ăsta, eu știu, poate instrumental, poate mix master. 1000 de euro, nu întreg. Am jălit bani pentru muzică, pentru oamenii care s-au dedicat muzicii, care toată viața s-au ocupat să înveți cum se face master, cum se face tot asta. Pentru asta omul trebuie să fie plătit. Corect, de acum. Corect. De asta, băi, am spus, băi, atâta cât este. Și uite, în schimb, uite cum sună. Adică sună... Давай, hai, pune. Cum se numește? Niciего больше, nimic mai mult. Niciего больше, nimic mai mult. Бабка Вали Cartier, yo. Вали Cartier, dă un rap de fermă. Ia, zi, bratan, zi, yo. Я люблю навсегда. Всегда. И бун, бати тимпалми, бати немаса. Браво, братан. Я май пуни, и моя. Зеленый глаз, тут непредсказуемый момент ожидает нас. Ее профиль за рулем, стиль, мимика лица. Поцелуй, предел мечтания, моя вселенная. Я дерзкие поступки, чувствуешь мне, а даже дрожь. Рядом ты теряет смысл ложь. Этой ночью будет жарко, сердце бьется быстрее. Узоры от ладони дели, возьми мне мои. Это признание десятками лет может оказаться как и собственный бред. Не на той стороне, не той масти фигур. Не груби, повторил, ты не плачешь. Asta e птица este. Она просто бомба, если тянет президент. Она просто бомба, она просто огонь. Ангел крылья белые, хочешь здравствуй. Это Москва. I love you so much, baby. Город на Москве-реке. Город на Москве-реке. Город. One Love, Cartier în Capșun, Moscow City. Водный стадион. Мне им плащ. Прикольненько, тусовочная. Trebuie să-i un clip și... Băi, dacă ți ține atunci, tu ai început pentru primii. Eu țin minte, era 98, când noi cu Guz venim la Casa de Cultură la Leova. Făceau concerte de astea, mai mulți tineri începători. Stai că nu-i focusat gine și nu înțeleg de ce. Venim mai mulți tineri începători. Ți-i comod așa să filmezi? Da, eu mai filmez, mai opresc, că nu. Am avut eu ăsta... Și... Zic, tu erai pentru primii atunci când te-ai apucat. Adică dacă țineai, îți dai seama că poate rupeai, poate... Băi, frate, așa a fost fi. Și bă, nu se focusează. Eu și-am dat mulți bani pe camera asta.